Bună ziua, dragilor, și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce gândește persoana voastră de interes față de voi. Țineți cont că această etalare nu are variante, așadar automat nu se poate potrivi cu toată lumea și aceste mesaje sunt menite să se potrivească cu cât mai mulți dintre voi. Desigur, va trebui să folosiți discernământul pe măsură ce ascultați aceste etalări. Dacă doriți o etalare personală, atunci găsiți toate detaliile în descriere. Bun. Hai să vedem. Întâi vom vedea care este energia voastră. Care este energia persoanei voastre de interes. Și care este acum situația dintre voi, da? În primul rând, aici nu prea pare că sunteți în comunicare. De ce spun asta? Pentru că avem 8 de spade de partea voastră care se simte ca fiind o energie cumva blocată, indiferent că această persoană va bloca pe rețelele de socializare sau probabil pentru unii dintre voi este doar dorința voastră de a lua efectiv o pauză de la această conexiune, de la faptul că această conexiune nu pare să fie extrem de echilibrată și voi posibil v-ați impus singuri această limită. Cert este că nu prea văd foarte multă energie de comunicare, se vede mai degrabă o energie de așteptare, așteptare a ceva să se întâmple. Nu consider că aici aveți de-a face cu, hai să zicem, o persoană cu care neapărat să fi avut o relație extrem de serioasă sau oficială sau să fi ajuns lucrurile foarte departe, chiar dacă pentru unii dintre voi este posibil ca voi să aveți o istorie destul de semnificativă în legătură cu această persoană. Nu mi se pare că este o relație relativ recentă, ci mai degrabă este una care, din punctul vostru de vedere, ar fi trebuit să progreseze, însă nu a progresat. Și din pricina faptului că voi vedeți că această conexiune efectiv este blocată, și pe voi vă percepeți ca fiind blocați. De ce? Pentru că voi considerați că ați investit de extrem de mult până acum în această persoană, în această relație și vreți să vedeți efectiv și rezultate, pentru că efortul vostru este destul de vizibil și da, și persoana voastră este foarte conștientă de ceea ce ați făcut voi, ceea ce ați realizat în această conexiune, ceea ce ați sacrificat, probabil timpul vostru, probabil ați preferat pur și simplu să alocați timp acestei persoane decât să cunoașteți pe altcineva sau lucruri de această natură. Și da, această persoană recunoaște lucrurile astea, apreciază timpul pe care l-a avut alături de voi. Există, da, într-adevăr și o formă de atașament față de voi. Dar asta nu înseamnă că această persoană neapărat se simte datoare să facă un progres înspre voi. Un pic de atenție în legătură cu acest lucru. Dacă voi acum sunteți în așteptare ca această persoană să facă un pas, îmi pare rău să vă spun, dar cel puțin pentru un moment această persoană preferă să ignore, să vă ignore, preferă să se prefacă, nu știu, că totul în viața sa este bine, că este perfect, că are totul sub control, că își vede de obiceiurile sale, de a face lucruri care să facă această persoană să se simtă bine. Dar este mai degrabă o postare pe social media, zice, decât o stare generală în sine. Adică persoana asta, da, într-adevăr, poate să, nu știu, meargă la sală sau să facă ceva exerciții sau să alerge sau ceva de natura asta. Dar o face ca să-și golească efectiv gândurile, da, și o face mai degrabă ca să găsească ceva ulterior de postat. Cu 3 de cupe și temperanța, sincer, această persoană mi pare cumva că vrea să demonstreze că viața sa merge înainte chiar și fără voi. Și este mai degrabă o energie de uite-mă pe mine ce bine sunt, vreau să-ți demonstrez că mi-e bine fără tine. Nu aș simți neapărat că este și adevărul. Pentru că temperanța, într-adevăr, ne arată un echilibru, dar ce se întâmplă? În mod tradițional, în cartea Temperanța, în pachetul Rider-Waite, avem un înger care jonglează, efectiv,
conținutul între două cupe și acolo lucrurile nu sunt chiar atât de liniștite, nu sunt chiar atât de echilibrate, să zic așa, ci mai degrabă sunt în continuă schimbare, sunt în continuă agitație și persoana asta, da, din exterior poate să pară că e liniștită, că e calmă, că totul merge în favoarea sa, că totul este roz. Este ușor să punem o poză în care părem fericiți pe social media. Este mai greu să ajungem să ne simțim fericiți, da? În viața reală. Această persoană pretinde că este fericită, dar adevărul este că nu este chiar atât de roz. Bun, vreau să văd ce gândește această persoană despre voi. Mândrie, orgoliu și 6 de bâte. O carte mai clară decât asta nici nu puteam avea. Ce se întâmplă aici este că eu nu cred că această persoană v-a spus neapărat ceea ce simte pentru voi. Legat de sentimente, nu e vorba doar de un atașament aparent, este vorba de iubire la propriu. De ce? Pentru că avem regele de cupe. Persoana asta cumva a vrut să păstreze o distanță. A vrut să vă demonstreze că nu are sentimente și posibil să fi făcut tot ce i-a stat în putință să vă demonstreze lucrul ăsta. Dar cu 5 de bâte, eu nu cred că această persoană într-adevăr a reușit să se păstreze distantă față de voi. Această persoană poate să fi revenit la niște comportamente toxice, chiar adictive, chiar care creează dependență. Pentru unii poate să fie vorba de, nu știu, băutură, pentru alții poate să fie de substanțe, pentru alții poate să fie vorba de jocuri video sau jocuri de noroc, pentru unii de ce nu, dar este un obicei pe care această persoană îl face ca să-și țină mintea ocupată. Deci cumva această persoană vrea să demonstreze că vai ce bine este în viața sa, ce frumos, nu știu, iasă la plimbare, se duce la sală sau face tot felul de lucruri, dar după ce își termină poza, se întoarce repede acasă ca să ce? Să bea sau să se joace jocuri video sau să se duce la primul local cu jocuri de noroc. Deci nu este o persoană care să zicem că într-adevăr este atât de echilibrată, este o persoană care este foarte conștientă de ceea ce simte în acest moment și dacă până acum efectiv a vrut să se prefacă efectiv că nu conștientizează ce simte și că pur și simplu sunt niște chestii trecătoare și a vrut să se mintă singur sau singură această persoană în această direcție, ei bine, acum această persoană se confruntă direct cu acele stări negative și nu-i place. Și dacă acum nu se poate minți de una singură că nu trece această persoană, dacă nu trece prin stările astea, atunci ce are de gând să facă? Să își verse toate stările și, hai să zicem, toate gândurile în această activitate adictivă. Dar văd că ceea ce face el aici îl ajută cumva să se păstreze mândru, viteaz, să arate că nu simte nevoia să comunice cu voi. Probabil exact de asta nu a făcut un pas până acum, pentru că dacă nu ar fi avut această activitate, această dependență, da, ar fi dat un semn. Dar pare că această persoană, în mod voit, se izolează în această activitate, pentru că știe că așa nu are cum să vă dea un semn. În ceea ce ține de 9 de bâte, eu nu mă aștept ca această persoană să se grăbească să facă un pas înspre voi. Știți ce va face această persoană? Această persoană se va încăpățâna în continuare destul de mult. Va face în continuare pe viteaza și efectiv va alege să vină la voi doar când simte că nu mai poate. Dar în ceea ce ține de voi, această persoană, pe voi vă vede persoane foarte deschise emoțional, foarte disponibile, da, pentru această persoană. Vă vede că sunteți persoane care
spuneți foarte clar ce simțiți, cum simțiți, sau cel puțin lăsați să se înțeleagă lucrurile astea. Problema este că această persoană nu neapărat este de acord cu felul vostru de a fi, deci cumva această persoană vă vede pe voi ca fiind două persoane total opuse. Voi sunteți deschiși emoțional, această persoană nu-i. Voi sunteți persoane care doriți o avansare, doriți să se evolueze, această persoană nu. Voi sunteți persoane sincere care spuneți clar ce vreți, cum vreți, când vreți, cine sunteți voi de fapt. Această persoană de foarte multe ori poate să evite să spună lucruri despre viața sa personală, evită să discute despre propria sa poveste, tocmai ca voi să nu vă dați seama de foarte multe lucruri și un pic de atenție, pentru că această persoană poate avea tendința de a ascunde diferite detalii foarte importante atunci când spune o poveste și nu o face, hai să zicem, într-un mod foarte evident, efectiv ignoră niște detalii care ar putea chiar să schimbe total sensul anumitor povestiri. Și o face cu bună știință. Dar voi, neavând, hai să zicem, atâta deschidere din partea acestei persoane, ca să înțelegeți exact ce fel de persoană este, voi nu vă puteți da seama de lucrurile astea încă. Pentru că, da, voi simțiți această persoană, simțiți anumite lucruri foarte clare, dar nu puteți, hai să zicem, visa sau simți chiar fiecare detaliu specific legat de această persoană. Din când în când mai aveți nevoie să vă și comunice aceste lucruri. Dar această persoană pe voi, pe de-o parte, vă vede și persoane foarte realizate, adică această persoană conștientizează că voi, pentru tot ceea ce aveți acum, ați muncit foarte mult, n-ați avut parte de sprijinul nimănui, conștientizează această persoană că voi sunteți persoane puternice și se gândește la acest lucru, dar pe de altă parte, consideră și că voi puteți fi persoane care pot veni destul de agresiv cu ceea ce doresc, da? Dar asta este doar o chestie cumva firească din cauza faptului că voi a trebuit să vă descurcați cu toate de unii singuri și atunci voi nu neapărat vă mai ascundeți după deget, pentru că nu aveți de ce. Voi vreți să știți clar, ori la bal, ori la spital. Problema este că aceste persoane nu-i convine să răspundă la astfel de întrebări. Pentru că această persoană vrea să profite de lipsa de claritate din comunicare, de acele lucruri pe care le ascunde și de libertatea pe care o are într-un astfel de context. Este posibil ca aici să fie avut o situație de, nu știu, relație deschisă, prieteni cu beneficii, lucruri de natura asta, dar nu mi se pare că această persoană are intenția să se schimbe. Este doar că această persoană efectiv nu comunică, da, pentru că nu vrea. Și pentru că vrea să vadă cât rezistă fără voi. Speranța acestei persoane este că în cele din urmă va reuși să treacă prea mult timp ca voi să vă împăcați și efectiv această persoană se va vindeca și va găsi pe altcineva care să-i distragă atenția. Realitatea este că această persoană poate întâlni, da, alte persoane, pentru că avem totuși un 3 de cupe, dar gândul său rămâne fixat pe voi cu 6 de bâte. Voi sunteți persoanele care pur și simplu străluciți. Și un pic de atenție, pentru că această persoană cu 5 de bâte mai poate să aibă tendința să creeze conflicte cu persoanele pe care le întâlnește de sex opus, da? Din cauza faptului că acum se așteaptă ca toate persoanele pe care le întâlnește să se comporte sau să facă anumite gesturi, așa cum făceați voi. Deci acum, practic, și-a ridicat niște standarde mai înalte pentru că se ia după modelul vostru de a fi, dar celelalte persoane sunt celelalte persoane, tot nu sunteți voi. Și atunci această persoană practic va încerca să vă caute, da, în alte persoane, dar ghici ce, nu vă va găsi. Și problema este că toată chestia asta poate să țină o lună, poate să țină un an sau poate să ține chiar mai mult. Problema este că persoana asta nu cred că învață prea multe. Nu are o energie deschisă să înțeleagă ceva. Nu are o energie dornică să facă lucrurile să fie mai bune. Suferă, dar preferă să sufere decât să facă ce trebuie.
Aici este decizia voastră dacă mai are sens să mai așteptați această persoană sau nu. Recomandarea mea prietenoasă pentru cei care se regăsesc în această situație, în acest scenariu, ar fi să nu stați după această persoană, dar până la urmă voi trebuie să fiți cei care iau decizia în cunoștință de cauză și eu vă pot da o recomandare doar pe baza a ceea ce văd eu în cărți. Da, aceste detalii ar fi colective, nefiind personale. Deci am să vă rog să țineți cont de asta. Dar cam atât. Dacă doriți o etalare personală, atunci găsiți toate detaliile în descriere și eu vă voi ajuta cu drag. La revedere!